Sunteți curioși să vedeți ce se întâmplă după această ușă? Și eu tot. Haideți să descoperim împreună! Când i-am cunoscut, cei de la Millennium învățau o piesă pe care o vor interpreta de ziua tricolorului la Sankt Petersburg. În cei 15 ani de existență, trupa a educat 45 de interpreți, nume sonore din showbiz-ul moldovenesc. De 15 ani sunteți producătorul acestei formații. Cum ați putea să rezumați această perioadă? Cred că e o perioadă foarte roditoare. Mai întâi de toate zic eu că a crescut pomul, care mă consider eu cel care a dat rădăcini adânci. Deci anii ăștia eu chiar simt că am crescut foarte mult ca și părinte. Cel care am putut să trec peste cei 15 ani, rămânând în aceeași postură, cu aceeași verticalitate, dacă zic așa, să pot și să îmi păstrez sănătatea, că asta este foarte important, să mă învăț să răbd, poate câteodată a și trecut peste margini, știu, răbdarea asta a mea, dar cred că un profesor bun este cel care iubește cu inima. Dacă vezi un copil talentat, el trebuie mai mult chinuit pentru ca să vezi roadele peste ani de zile. Cei 45 de discipoli care au trecut prin școala Millennium, cred că acum, poate acum abia cei care au fost mai bătrâni în prima generație pot să vorbească despre lucrurile astea altfel gândind și altfel văzând lucrurile astea, fiindcă avem deja pedagogi, așa cum este Alex Calancea, avem cântărețe care au nume, Natalia Barbu, Nadine Trohin, Victoria Mahu. V-ați întors de curând din Ucraina. Cu ce impresie veniți de acolo? Impresiile cred că au rămas pentru cei de la Odessa, că noi acolo am avut un concert închis, un concert pentru un public restrâns, dar care s-a transformat într-un concert mare pentru întreg publicul din Ucraina, fiindcă văzuți acolo la acest concert, imediat am fost invitați a doua zi la unul din posturile de televiziune. Impresiile au rămas pentru ucraineni foarte bune, rezultatele pentru noi sunt la fel ca și celelalte care au mai fost și cel mai important lucru, cu ce ne-au petrecut? Ne-au petrecut cu dorința de a ne mai vedea. Iată, eu cred că asta este cel mai important lucru care s-a petrecut la Ucraina. Care sunt planurile de viitor? Dorința de a munci în studio, ceea ce ne încurcă să facem plecările care ne așteaptă, chiar plecarea și mândre plecarea pentru noi, sau mândră este, sau onorată este această plecare la Sankt Petersburg în data de 27, că vom pleca de la numele țării noastre, e ziua tricolorului și după câte ați văzut, ne-ați prins tocmai momentul când învățam o piesă care este foarte aproape de sufletul nostru, este Eminescu de Ion Aldea Teodorovici, compozitorul. Vom duce un buchet de melodii din repertoriul lor, fiindcă este și anul lor, al lui Ion și a Doinei, și tricolorul cred că nu numai îl vom cânta, ci îl vom ține în mâini să vadă întreaga lume cât de mult ne iubim noi tricolorul, cât ne iubim noi țara și rezultatele formației Millennium sunt rezultatele unor ambasadori care duc cinstea și frumusețea și dragostea nemărginită pentru țara, să arătăm popoarelor că noi, într-adevăr, suntem patrioții țării noastre. Pentru generația actuală Millennium, experiența predecesorilor a fost și este una care îi face mai puternici, mai competitivi și îi orientează spre rezultate. Ce înseamnă pentru tine Millennium? E a doua familie. Nu vreau să spun că e prima familie, că totuși am și eu familie. Sigur că e țelul meu, Millennium, pentru că visam să ajung în Millennium, știam de Millennium, știam de piesele care le cânta Millennium și nu venea crede că voi nimeri chiar eu aici. Deci eu pot să spun că e un vis împlinit. Care este experiența pe care ai acumulat-o aici la Millennium? Experiența este una enormă pentru că aici am învățat în primul rând să devin o persoană puternică de fire, să nu mă dau bătută niciodată, chiar așa cum și cânt eu în piesa I Surrender. Eu nu mă predau, I do not surrender. Sunt o luptătoare și m-am cărit foarte mult în concursuri, atât singurică cât și cu băieții. Foarte mult am muncit împreună
pe câmpul de bătălii internaționale și naționale și am obținut doar locuri de întâi și trofee. Deci am devenit aici puternici. Asta înseamnă o experiență enormă pentru mine. În domeniul muzicii, muzicalitatea se dezvoltă foarte mult la fiecare dintre noi. Viziunea asupra muzicii în general se schimbă radical spre bine, spre calitativ. Care este programul vostru de repetiții? Dis de dimineață, de fapt, de la orele 8 până la 8, dar nu pot să zic că exact avem un regim oarecare, pentru că muncim la un rezultat, muncim la mici detalii, la o unică respirație, la aceeași vibrație, la o pronunție perfectă, muncim, cum și-am spus, la rezultat.